Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Acest episod e ceva mai special. Pentru că mi-am luat un hack, se numește Toolbox for Minecraft Pocket Edition. Și adaugă tot felul de blocuri, adaugă un bloc de portal spre The End, adaugă un bloc de portal spre Nether. Deci dacă noi intrăm în chiușetul ăsta, o să mergem în Nether. Ok, sparg astea, că nu mai am nevoie și nu vreau să intru din greșeală în The End. Aici putem să dăm search. Și jos, dăm jos. Pe aici nu e nimic schimbat. Sunt niște mushroom-uri care nu cred că erau și așa. Da, bun, nimic schimbat, nimic, totul e normal. Iteme normale, totul e normal, cu excepția aranjamentului de aici. Și cu excepția faptului că avem search acolo sus. Vedeți? Poțiuni, lapis, chestii. Și bum! Aici începe toată nebunia. Ce-s astea? Forens așa. Lavă. Ăsta-i pat. Nu știu aia. Chiar nu știu. Lying. Yes. LOL. LOL, ce e asta? Ce bă? Bă, what? Ce tare! Dar nu, m-am uitat doar la un singur item din astea nouă. Și sunt multe. O să vă arăt ca idee cam câte sunt noi. Ce cu atâtea glass pane-uri, ce sunt astea? Sunt niște blocuri cum ar fi, niște blocuri pe care scrie update. Și în sfârșit avem Nether Reactor Core. Aici de like țenzure, chestii invers. What? Ăla e schelet. Lol, what? Se numește altfel. Netherwart, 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 Netherwart. Cauldron. Cake. Sunt două torturi, nu știu de ce. Redstone lamp. Astea sunt niște uși. Pe astea scrie update. Vedeți? Update. Mi s-a părut că e ceva nou pe aici, nu e? Da, asta e blocul de spre Nether. Iar blocuri cu update. Glass pane-uri, nu știu de ce, sunt o grămadă. 1000 de astea. Ce naiba asta? Ce e asta? Nether Reactor Core. Păi și asta ce? Nether Reactor Core? Nether Reactor Core! Ce naiba? În fine. Beetroot. Nu. Da. Vom începe cu asta care este... care nu merge. Mimi, ce ești, mă, mâncățiș? Mâncațiș, ce ești, mâncațiș? Știu că de asta, cu asta poți să-l invoci pe Herobrine. De ce sunt 1000 de Nether Reactor Core-uri? Bă, mi s-a băguit cumva. Pentru că vedeți că eu în mână am același bloc de aceeași culoare. Cred că mi s-a băguit mie. Dar văzusem un videoclip numit No Touch This Block. Cel mai probabil mi s-a buguit mie. Cel mai probabil mi s-a buguit mie. Ce e asta?
Ok, nu știu ce, Doamne iartă mai ai. În fine. Ok, chiar nu știu ce ar trebui să fie. Creative Overworld. Fly, no clip. Health. Mamă. Hunger store, spawn position, set așa. Game speed, player speed, time. Stop time. Disable block, thinking. Always sprint, level, weather. Ia pot să dau levelul. Levelul ăsta. Keep inventory, entities, mobs, all entities, mobs, fire, set health, mode așa. Da, în acest joc vă voi prezenta aceste noi iteme. Pentru că eu consider că astea sunt interesante. Portal. Ca lume. De astea de la Humble. Glas, eu sunt curios dacă chestia asta mă lasă, adică să fac și unde mi-e table. What the? Trebuia să scul itemele. 99 plus. Bă, credeam că dacă îmi bag chestia asta îmi dă voie să fac geam colorat. Nu culoare am. Dacă înțelegeți. Wow. Nu știu cu nether reactor corurile astea. Dar nu-mi trebuie. Bine, 8 minute și ceva. De dragon chestii. Spawner. Goală. De ce nu-ți dă voie hack-ul ăsta, nu știu cum să zic. De ce nu-ți dă voie să faci asta? Credeam că poate să dă voie cu hack-ul, dar nu. Păi în cazul ăsta, nu știu de ce am deschis aia. Boom. Văd și viața. Aha. L-a luat. Bă, da, în reluare. Să cam mișcă în reluare puțin de la asta. Și avem lumină. Stați puțin. Mă voi uita how to spawn Herobrine puțin și voi face chestia. Căutați și voi pe internet how to spawn Herobrine. Că știu că îți trebuia un nether reactor core din ăsta. Și mă voi uita chiar acum.
Bine, am găsit 5 milioane de mii de milioane de milioane de milioane de milioane de milioane de milioane de tutoriale. Am făcut așa cum zice aici. Nu. Apoi am mai găsit încă o groază de tutoriale pe care mi-a fost frică să le fac pentru că da, poate le făceam degeaba. Adică cel mai probabil le făceam degeaba. Și aș vrea să arunc și eu acest sapling. Fac. Bine, o să încerc să nu-l iau înapoi. Și să mă duc pe munte. Mi s-a părut că e un creeper acolo, dar nu era. Da, e un hack, pot să-i zic. Destul de șmecher. Destul de șmecheros. Și foarte bombos. Mi-ar trebui și mie ceva de aici. Asta ar trebui să fie redstone dust. Păi de redstone normal. Da. Așa, sunt retardat. Am uitat că cum e și ăsta glowstone dust, dar asta se numește doar redstone. And crystal nu sunt, adică sunt destule modificări, adaugă o groază de iteme. Și am vrut neapărat să-l prezint. Invisible block? Ce naiba e? Lol, e un bloc invizibil. Ok, aparent un bloc invizibil care ajută și la aspect, dar gen poți să-ți înconjori casa cu de-astea. What the What? Da, ok, nu știu cum funcționează asta. Hopper, ăsta e un hopper, dude. Two-pyre, ăsta nu arată two-pyre. Sau gen... So, ce facem noi cu two-pyre-ul ăsta? Văzusem o capcană cu cheșet de ăsta. Eu văzusem pe YouTube o capcană cu two-pyre de ăsta. Dar vom încheia un pic, mai stăm un pic și încheiem episodul. Coca. Ce asta, cacao? Cocoa. Aparent. Ce asta? Free. What? Wait, what? Asta e un item frame? Asta e un item! Însă aici vom încheia acest episod, pa, pa!